covrigărie are pe... Care a crescut, a devenit un lanț de covrigării. Deci next level. După partea asta de covrigărie, după a fost e-reduceri sau? Am făcut prima dată reducerea, după aia redus.ro. Așa. După aia După am mai pus partea niște de pe IT e-commerce. aplicații cu Timi Studio, nu? Da, cu Timi Studios după aia. Dar între timp au mai fost o felul de business-uri, fail-uri, whatever. Legat de Timi Studio, zilele trecute a fost și Matei Pavel. Voi doi sunteți sau ați fost parteneri, nu? Suntem în continuare. Sunteți în continuare. Deci, practic, ei sunt doi oameni. Practic, știu că și Matei și de la Matei am învățat super multe. Când a fost speech-ul cu el în 2018, când am fost participant la Define School, atât de mult ne-a plăcut discuția cu Matei, că am anulat, mai aveam o sesiune de pitch-uri la sfârșit și am anulat-o numai ca să povestim cu el în continuare. Matei e foarte bun la a prezenta și la a povesti, e next level. Exact. Bun, și după Timi Studio, acum am văzut, by the way, e implicat și în imobiliare Laurențiu, dacă îl urmăriți pe Insta, vedeți ce capodopere bagă în chirie acolo și ce construiește. Și pe lângă asta, acum o aplicație care e mai mult așa, mi se pare că ultimul proiect ăsta, Underline, e mai mult din ideea de a face ceva valuable pentru lume și nu-mi vine acum cuvântul, de a lăsa o moștenire, ca să zic așa, e Underline, care e o aplicație care ajută pasionații de cărți să rețină cât mai multe lucruri din ce citesc. Da, iei notițe și le share-uiești cu prietenii. Exact. Ăsta e, mie mi se pare că e un fel de social network, adică în asta s-ar putea îndrepta un fel de social network pentru pasionații de cărți, pe lângă partea de tool-uri pentru rezumate și whatever. Asta o să devină în timp. Da. Bun. Ne aude toată lumea, ne vede toată lumea, adică văd că sunt oameni aici care sunt cu camerele aprinse, așa faceți un ok, care nu puteți stați de acolo din background, dar chiar vreau să văd implicare și vreau să avem un dialog fain în seara asta, bun? Laurențiu, nu știu, pentru început, așa, hai să începem un pic mai formal, că până se desting oamenii și își intră se emoțiile de la început și nebunii de genul. Oamenii ăștia de aici sunt niște oameni care teoretic sunt aici ca să își deschidă la un moment dat startup-ul lor. Spune-ne un pic mai mult decât ce am spus eu despre parcursul tău și despre care crezi tu că ar fi, nu știu, un shortcut ca să ajungi la un anumit nivel. Adică pe ce te-ai axat și ce ai lăsat total deoparte. Eu m-aș axa să dau drumul la prima idee care îmi vine. Și să nu petrec timp gândindu-mă prea mult la ideea. Eu am văzut o chestie super interesantă la oamenii ăștia din Israel, by the way. Foarte accentuată la ei. Dacă le vine o idee, toți prietenii mei care sunt de acolo, dacă le vine o idee, eu încep next day. Ceea ce mi se pare mega riscant, într-adevăr, adică poți ajunge să pierzi dacă o vezi așa. Dacă o vezi pe termen lung, o să experimentezi foarte repede în practică ideea ta și o să dai seama dacă are sens sau nu. Și mie mi se pare că noi, în general, în partea asta a Balcanilor, suntem reticenți și încercăm să ne facem foarte multe planuri pentru a evita failure-ul. Și motivăm asta adică este o scuză pentru frica de failure. Treaba asta. Bă, dar dacă nu merge, dai să testez piața, dai să văd nu știu ce, dai să văd cum testează alții piața, dai să văd dacă cineva s-a mai gândit, dar dacă o să-i dai drumul, chiar dacă pare că nu e așa, poți să-ți dai seama pe parcurs, într-o lună, două, dacă chiar are sens sau nu. Adică, făcând îți dai seama cumva. Și eu am văzut treaba asta la niște oameni care au succes mult de tot și încerc să aplic și eu treaba asta. Dacă îmi vine o idee, îi dau drumul, fac ceva și dau drumul să văd dacă merge sau nu. Da, uite, dacă ne uităm din exterior, pare că tu întotdeauna ai făcut chestia asta. Adică, știi cum e? Ei sunt aici și ar zice, știi, când tu ai până la vârsta asta ai atâtea proiecte, pentru noi ar părea că tu întotdeauna ai făcut chestia asta. Adică cum ți-a venit o idee, cum ai pus-o în aplicare? Da, n-a fost așa. Adică tot timpul am avut, până acum 2-3 ani am avut frică de failure pregnantă.
Mă gândeam, și nu neapărat de frica de a nu face bani sau de a-mi pierde eu timpul, e frica de ce o să zică lumea. Știi? Dacă mâine failuez, dacă nu o să meargă, mâine underline pică, pierdem investitorii, pierdem echipa, pierdem nu știu ce o să zică lumea, ce o să nu știu ce, antreprenorul de succes, un fail, adică poți să o gândești în capul tău la orice nivel, știi? Dar asta e treaba, că e total în capul tău. E fix în capul tău. E fix cum te raportezi tu la chestia aia. Presupunând că eu mâine îmi pierd toate lucrurile pe care le fac, decizia dacă e un failure sau nu este fix la mine. Adică interpretarea asupra faptului concret că eu am pierdut niște lucruri este 100% în puterea mea de a o manipula, dar faza e că tu nu ești aware. Adică faza e că se întâmplă atât de repede switch-ul de la a te uita la ce se întâmplă în jur și după aia la a te hotărâ că e un failure. Se întâmplă atât de instant încât tu nu-ți dai seama că e o alegere, dar e fix o alegere, doar că e inconștientul tău. Și faza e că te uiți în jur și o preiei de la oameni din jur, că toată lumea e obișnuită să se uite în jur și să zică nu merge, deci e un failure. Deci eu chiar despre asta, că mă gândeam azi, cumpăram niște chestii și mă gândeam, băi, despre ce să vorbim. Și mi-a zis cineva că să vorbim despre failure. Băi, povestește despre failures, că astea cu failure-ul e... Și prima chestie a fost la mine, bă, dar eu n-am failures. Adică n-am failuit niciodată. Și după aia mi-am dat seama, stai că de fapt, da, au fost multe business-uri care n-au mers. Mult mai multe decât alea care au mers. Dar eu nu le-am interpretat deloc ca failures, adică eu nu le-am internalizat ca failures, știi? Le-am internalizat ca, nu merge, next, let's do next thing. Wow, ok, super, nu merge asta. Deci, practic, m-am apropiat de ideea mea cu care am pornit, că vreau să fac ceva ce merge. Că știu ce nu merge, știi? Știu că, adică sună mega clișeic, dar there's no fucking failure, adică decât dacă te hotărăști tu că e failure. Mai e un prieten care a scris o carte pe tema asta cu failures și la fel vorbeam cu el și zice, primul lucru când discutam e ce failure ai avut și am avut exact aceeași reacție. Băi, nu am avut failures, adică eu nu percep că am failuit. Maybe am fucked up, adică sunt off, sunt, I don't know, delusional, dar eu chiar cred că toate experiențele prin care am trecut pe business, și din nou au fost mai multe firme care n-au mers decât alea care au mers. Dar toate alea, eu pot să-ți arăt exact ce am învățat din ele, adică știu exact ce am dibuit de fiecare, știi? Păi, uite, ar fi super fain să ne spui așa și din proiectele tale care au mers și proiectele care n-au mers, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu știu toată povestea din spate, știi? Și ar fi fain să împărtășești cu noi. Uite. Alea care n-au mers, deci ultimul care n-a mers înainte de an, am făcut un an de zile o chestie pe cripto. Am făcut o companie, am făcut o companie la care am lucrat un an și ceva, al cărui scop era să îmbunătățească mediul investițional în spațiu cripto. Adică ar fi vetuit ICO-urile. La vremea aia erau ICO-uri. Da. Monede. Ar fi vetuit printr-un mecanism de consens dacă o companie din spațiul cripto este investibilă sau nu. Da, pentru cine nu știe ce sunt ICO-uri, să le explicăm un pic, e când se listează cumva o nouă criptomonedă, nu? Da. Este lansarea unei rețele publice care are cel mai adesea o criptomonedă în spate sau un alt tip de token. Băi, un an de zile, un an jumate am lucrat la treaba asta. Am citit, am strâns oameni, am investit, am călătorit, am zburat, am învățat despre foarte multe chestii de guvernanță, despre cum se scrie cod blockchain, despre tot felul. Then it failed. Adică it failed în sensul că eu am decis că it failed. Că dacă vreau, făceam asta în continuare și probabil că până la urmă o să meargă. Cu siguranță e nevoie de cineva care să facă asta. Pentru că tot spațiul cripto duce lipsă de... În mod paradoxal, tocmai spațiul care trebuie să fie despre încredere, că tot spațiul blockchain e despre trust, duce lipsă de trust. Nimeni nu are încredere în spațiul cripto. Dar ei încearcă să vândă încredere, adică e crazy ce se întâmplă. Și mi se pare că asta e principalul problemă, că ei nu sunt de încredere. Oamenii care construiesc spațiul blockchain nu sunt oameni de încredere, în general. În general, sunt oameni mulți mișto. Și am mulți prieteni care fac chestii mișto.
Băi, da, 90% din oamenii care lucrează în spațiul blockchain sunt you wouldn't want to work with them anyway. Și atunci de aia nu crește blockchain-ul așa cum ar trebui să crească. E o problemă de industrie, de oameni, nu de tehnologie. Tehnologia e super ok. Anyway, am deviat. Deci ăsta e cel mai recent fail. Proiectul se numea Everlast. Everlast? Da. Everlast, da, se numește. Se numește în continuare. Am un white paper scris de 10 de pagini, cu detaliat, cu foarte multă science în spate și cu cryptoeconomics, acest domeniu al economiei interesant. Știu că ne spuneai data trecută când am mai făcut tot așa o conferință online, ai spus că nu există business care să eșueze, există business în care n-a fost destul de multă răbdare, ca să zic așa, sau perseverență. Da. De asta cred că Everlast ar funcționa. Și sunt convins că dacă cineva îl ia să-l facă și stă pe el 3-5 ani, până la urmă o să meargă, n-are cum să nu meargă. Dar decizia mea acolo a fost un fail pentru că, din nou, nu evit să folosesc cuvântul fail, că nu cred că e un fail, dar între ghilimele să zicem un fail, pentru că m-am uitat la oamenii cu care trebuia să interacționez ca o companie blockchain și mulți dintre ei sunt oameni care n-aș vrea să fac business și atunci m-am retras. Asta e un lux pe care l-am, că pot să fac business doar cu cine îmi place, dar cu siguranță business-ul în sine pentru cineva care e determinat poate să-l ducă super departe. Deci potențiale. Ok, și atunci că toate ideile pe care le ai acum, cum e Underline sau cum ai avut proiectul ăsta cu blockchain, par idei, adică tot ce faci pare la un nivel super mega mare, știi? Și poate pare un pic intimidant pentru cine în seara asta aici. Dacă ar fi pentru ei, care în momentul de față o parte dintre ei sunt studenți, sunt încă în etapa asta în care vor să se dezvolte, care crezi că ar fi un pas de început foarte bun pentru ei? Business-urile astea nu sunt intimidante deloc, by the way, doar așa, just saying. Cred că sunt business-uri abordabile cu capital foarte mic. Orice business digital cred că nu necesită capital mare. Cred că în primul rând necesită să te descurci tu, să fii hustler, să stai acolo și să-ți rupi capul, să stai pe net, să citești, să descoperi, să înveți și să pui în aplicare tehnici de creștere care nu necesită capital. Știi povestea că la Timi noi n-am avut bani, adică n-am băgat bani în businessul respectiv. Și în general, cred că într-un business digital nu e nevoie de foarte mulți bani. E nevoie doar la etapa de scalare. Dar până descoperi, până îți dai seama exact ce și cum să faci, n-ai nevoie de bani. Păi uite, de exemplu, spune-ne povestea Timi, că mulți dintre ei nu știu probabil. Sau știu de la Matei. Eu am început acum 9 ani o companie care se numește Timi Studios, care a crescut foarte bine și a reușit să atingă peste 1 miliard de utilizatori în ultimii ani. De fapt, all time. Avem peste 1 miliard de oameni care au folosit aplicațiile noastre. Avem aplicații foarte simple de personalizare și utility. Adică chestii care schimbă cum arată telefonul sau chestii care îți schimbă aplicațiile de bază ale telefonului, gen keyboard-ul, launcher-ul, locker-ul. Astea sunt cele utility. Așa. Și cum a început? Aveam un prieten pe nume Mihai, din liceu, care am văzut acum vreo 9 ani, 10 ani, făcea skin-uri, deci aceste aplicații de personalizare pentru Android. Și am început să fac și eu și a început să meargă, adică a început să existe download-uri. Nu știu, în primii 2 ani, să zic, făceam cam 5.000 de euro pe lună. Bine, eu am avut noroc și după aceea, când a venit Matei, după vreo 2 ani, a revoluționat treaba, a făcut o platformă și a adus foarte multă valoare. Și am scalat și am început să facem, nu știu, mult, adică am început să facem pe lună câteva sute de mii. Dar la început de tot am văzut că cineva făcea chestia asta și mi-am dat seama că e potențial și am început să fac și eu like within the month, adică și fără nicio investiție de bani. Adică aș vrea să accentuez asta. E o companie care a produs foarte mulți bani cu 0 bani băgați. Și da, asta e povestea la început, acum 9 ani. Deci l-am văzut pe Mihai,
am făcut chestia asta, o perioadă am încercat să facem împreună, n-a mers, am făcut eu, am tot făcut, primele 6 luni, 8 luni, făceam 0 bani. Zero bani. Aveam utilizatori, aveam oameni care descărcau aplicațiile astea, dar nu știam să monetizăm, nu știam să arătăm reclame, nu știam să scoatem bani. După vreun an jumate, 2, să zic așa, orientativ, ajunsesem la mirifica cifră de 5.000 de euro pe lună. Moment în care a venit Matei în ecuație și a revoluționat într-adevăr, adică cu venirea lui am bubuit, în câteva luni făceam mult mai mult, pentru că a adus niște automatizări. Adică am început să creăm aplicații la o viteză foarte, foarte mare. Gen 30-50 pe zi. Aceste skin-uri, aceste teme. Și produceam. Am angajat oameni, prima dată 16 oameni, după aia 50 de oameni, după aia 100 de oameni. Și designeri, oameni care desenau aplicații. Că noi, repet, ce făceam? Chestii care schimbă cum arată telefonul. Nu făceam aplicații complexe. Și Matei a venit cu ideea foarte bună să facă o platformă prin care orice designer poate să creeze o aplicație. Și evident, dacă angajam designeri, un designer poate să producă 3-4 designeri pe zi. Dacă ai 50 de designeri și fac fiecare 3 pe zi, lansezi 200 de aplicații. Multe nu mergeau, 99% din ele nu mergeau, că nu erau designurile bune, nu erau... Și 1% mergeau. Și alea 1% fac și azi 400.000 de instalări pe zi. Wow! Da. Pe zi. Dar, da, în fiecare zi avem 350-400.000 de oameni care le descarcă. Foarte Dar tare. Ce vreau să zic, că m-ai întrebat cum a început chestia cu Timi. E exact asta, că nu m-am gândit foarte mult și eu nici nu sunt foarte bun la a prezice viitorul, adică nici nu-mi dau seama. Gen, nu m-am gândit foarte mult, băi, are sens, adică n-am stat să fac un business plan 6 luni sau whatever, cum își imaginează oamenii care n-au făcut business, că se întâmplă să faci business. Că gen stai și faci proiecții și analizezi și... There's nothing. Adică cine ar fi știut că poți să faci skin-uri și să aibă sute de milioane, peste 1 miliard de oameni care vor să... Who the fuck would know? Nu știam. Adică aveam 20 ceva de ani. I didn't know. Și nici nimeni nu știa, nici Matei, nici... Și atunci revin la chestia cu să începi foarte repede. Deci cred că asta a fost schema. Și dacă vedeam că... Eu ziceam că 6-8 luni n-a funcționat, dar trebuie să înțelegi, exista progres. Adică nu e ca și cum nu-ți imagina că nu funcționa la modul nimic. Se vedea că există un oarecare potențial. Și atunci tot pușeam. Și cred că failure-ul vine când tu te convingi că nu există progres. Tot timpul există progres. Adică poți să o învârți, să o dai altfel, să o faci altfel și să iasă. Dar tu în momentul în care tu în capul tău zici, bă, gata, nu mai există progres, sigur asta nu mai are cum să crească, then that's failure, that's just a choice. Adică e o chestie pe care tu o decizi în capul tău. Și eu am decis-o. Uite, cu Everlast, de exemplu, ultimul fail, între ghilimele fail, eu am decis că, băi, e un fail. Dar I know it's not a fail, really. Eu mă mint că e un fail. Că eu repet, nothing is a fail, adică nimic nu e fail. Da, foarte tare. Nu știu, ca să nu mai duc eu discuția asta, tot întreb, dacă aveți întrebări, puteți să intrați în orice moment, la modul, chiar și la modul să intrați voi cu audio și când simțiți un moment liber să intrați să puneți o întrebare, sau dacă nu, să lăsați întrebări în chat. Că chiar insist pe chestia asta să fie o discuție cât mai naturală și să intervină fiecare când vrea. O să am grijă să moderez, adică nu vorbește toată lumea peste toată lumea, dar să creeze o conversație. Sunt curios dacă aveți întrebări până acum. Am eu o întrebare. Super. Cât ți-a luat să-ți creezi această atitudine foarte faină, după părerea mea? Sau așa ai fost de la început? Eu când eram mic, deci eu am născut mega sărac, vai de capul meu, ca toate familiile din România. Și eu aveam un prieten care este moștenitorul unei averi foarte mari. Și mă duceam pe la el pe acasă, avea ciocolată, era lux, deci la 10-11 ani avea ciocolată pe noptieră, Kinder, din astea, eu nu aveam ce să mănânc, adică la modul ăsta. Și m-am gândit, eu mi-am pus în cap că, băi, eu trebuie să fac bani, trebuie să ies din sărăcie, știi chestia asta. Și la vremea aia
deci cred că primele chestii pe care le-am ascultat sunt într-adevăr de la Tony Robbins, sunt de la Bob Proctor pe vremea aia, era Abraham Hicks, mă ascultam tot felul, era un site mycama.com pe care intram, dar chestia asta am făcut-o, să zic că am ignorat, adică stăteam în casă și ascultam podcasturile astea, bine, videouri, nu erau podcasturi, non-stop, adică eu între, să zic, din clasa 6-a, 7-a și până la sfârșitul liceului, eu numai asta ascultam. Adică numai asta, vineam acasă toată ziua cu Tony Robbins în cap, i-am făcut toate materialele, știu pe de rost toate. Mie nu-mi place acum de Tony Robbins, adică am fost la el în Florida și nu-mi place neapărat ce promovează, e manipulativ. Dar a fost mega util pentru mine, că la 12, 13, 14, 15 ani, eu stăteam cu el în căști, frate. De dimineață până seara. Făceam toate exercițiile, ce zicea el, cu respirație, dimineața, avea niște exerciții de dimineață. E unul acum care a scris o carte, Morning Routine, Morning Glory. Ăsta Tony o avea de când eram mica, cu 20 de ani. Pe mine m-a ajutat Tony Robbins. It's a stepping stone, cumva. Sunt niște chestii basic acolo, dar you gotta do it, adică trebuie să te expui. Și faza e că dacă n-ai experiența să le deduci tu singur, trebuie să te înconjori de chestia asta, să stai să asculți tot timpul. Eu 5, 6, 7 ani numai asta am făcut. Am ascultat toate mizerile astea. Motivaționale, everything you can think of. Abraham Hicks, am ascultat de dimineață până seara. Eu în fiecare seară ascultam Abraham Hicks. E o tipă, e o babă, Esther Hicks, care o arde ea spirituală, nu știu ce, e ezoterică. Nu contează dacă nu crezi în bullshit-ul ei spiritual. E vorba că te expui unui mindset pozitiv și te inundă la un moment dat. Adică story-urile pe care ți le spui în cap, de fapt, realitatea din jur o acționezi în funcție de ce îți spui în capul tău. Dacă tu alegi să spui în capul tău o tâmpenie, cum e că, nu știu, ce spune Abraham Hicks, că eu nu cred ce tâmpenii ezoterice spunea, dar sunt pozitive, te ajută. Adică îți creează o poveste în cap care te face, când ai fail, să vezi lucrurile pozitiv. Which is the only thing that matters in the end. It's what you say to yourself. Că toată viața e tot în capul tău, adică nu contează, că noi vorbim aici, că sunt alți oameni, că nu contează ce crezi tu despre mine, ce cred eu despre tine, it's all in your fucking head. Adică toată viața e un single player game. Și atunci când descoperi treaba asta și descoperi că poți să-ți manipulezi dialogul interior, e super eliberator așa. Și, nu știu, am avut norocul să descoper chestia asta ca urmare a faptului că eram invidios pe prietenul meu cu mulți bani. Știi? Și am început trebuie să fac și eu bani, că stau să moștenească o grămadă de bani, what the fuck? Adică trebuie să scap de sărăcie, știi? Și descoperi. Acum sunt free available, sunt atâtea site-uri, e chiar inundare. Problema e că acum trebuie să îți alegi pe cine asculți. Dar cu 20 de ani nu era așa, adică erau mult mai puține surse și în mare era Tony Robbins. Adică era Tony Robbins, era baba asta, Esther Hicks. Bob Proctor, că și ăla e bătrân. Dar, da, eu asta am făcut toată adolescența. Am ascultat chestii motivaționale. I don't know. E lame, I know, e lame, sună lame, dar așa e. Da, ajută. Până când îți vine natural, până când în capul tău... Eu acum am avut o grămadă de failure-uri recent. Băi, vorbeam și cu sora mea, eu nu le detectez ca failures. Eu nu, adică îmi zice, când vorbesc cu cineva, îmi dau seama că oamenii percep că ai failed, dar eu nu detectez chestia asta. Și să fii delusional în felul ăsta, bă, e nevoie, adică e necesar, e 100% necesar. Dar pentru că m-am trăinuit de când eram mic, s-au împământenit așa. Acum mi-ar trebui gen 5-7 ani de a fi toxic și probabil că la 40 de ani pot să fiu super negativist, să fiu la modul nu merge nimic, nu știu ce. Dacă stau și mă expun unui mediu toxic. Dar adică n-am cum, e cam imposibil să fac asta, dar să presupunem că mă închizi într-o cameră cu, știi, toți oamenii care zic că nu se poate. Probabil că după 5 ani de ascultat asta, o să iau și eu razna și o să zic că nu se poate. Oricum toți suntem razna. Și ea care zic că nu se poate și eu care zic că se poate, oricum suntem razna. Măcar să fii razna productiv, știi? Foarte tare. La un moment dat, Gabriela vrea să te întrebe ceva, dar nu mai... Voiam să întreb, dar am primit răspunsul, cum a reușit să treacă peste faza cu
Mi-era frică de ce o să zică lumea. Da, au răspuns. Că au zis că până acum, în recent, i-a fost frică de ce o să zică lumea și era frică de fail. Da. Eu am avut un switch pe la 26-27 de ani, când am trecut peste chestia cu ce zice lumea, total. Dar a fost o chestie că mi-am demonstrat eu mie că sunt valoros. Adică cumva în capul meu m-am hotărât, dacă ai făcut și asta, înseamnă că... Și nu are legătură cu banii neapărat și cu business-ul. Sunt niște chestii personale de self-development, niște obiective ce mi-am pus eu. Și în momentul în care eu am început să cred și să-mi zic eu mie, you're worth it, dispare total treaba asta cu ce zice lumea. Că n-ai cum să știi despre mine nimic. Dacă mă asculți 5 ore non-stop vorbind, tot nu știi nimic despre mine, că nici eu nu știu nimic despre mine. Adică fiecare om e atât de complex încât what the fuck, adică n-ai cum, știi? Și atunci când realizezi asta, mie mi-a trecut total. Da, o aveam foarte pregnant. Sunt curios de chestia asta, nu știu, poate ți s-a întâmplat și asta e strict o chestie personală, poate se întâmplă și altora. Mi s-a întâmplat de super multe ori să-mi pun obiective și de fiecare dată, nu știu, aveam impresia că dacă ajung la obiectivul ăla o să, gata, acolo e gen, am trecut peste și s-a zis, deja nu mai am nevoie de aprobarea nimănui și ajungeam și mă simțeam, uite, am avut obiectiv să fac un eveniment live cu 200 de oameni. Și am ajuns acolo și mă simțeam și mai decăcat ca înainte. Nu știu, ți s-a întâmplat chestia asta? Normal. Da, clar. Cum adică? Non-stop. Că știi cum e? Pare că ăștia care ajung mult mai sus nu mai au chestia asta, știi? Deci eu când am început să meargă treaba la Timi și gen mi-am atins eu statutul pe care îl vroiam să fac milioane și nu știu ce, eu mi-am avut paralizie pe partea dreaptă, prietena mea mă dă știe. Deci eram la mall în AFI, mie de la stres și de la faptul că se întâmplă finally și că mi-a rupt capul 10 ani, se întâmplă și nu știu ce, eu am avut, mi s-a dus sângele din față și am avut paralizie. Nu mai puteam să mișc asta, cum îi spune, plapa, știi? M-am dus la urgență, mădă, adică de astea. Pentru că m-a intimidat, m-a overwhelmed chestia aia, să reușesc finally ce aveam eu în cap, prostiile mele, să fac bani, să nu știu ce. Uh-huh. Nu prostii. E nobil să faci bani, dar sunt și altele mai nobile. Dar pe mine, faptul că am ajuns la chestia aia și Timi a mers atât de bine, m-a băgat într-o stare de anxietate și de depresie gravă. Adică, da? Uite, nu știu dacă vrei să vorbim de asta, vorbim și de asta. Da, eu sunt super curios. Știi de ce? Că nu știu dacă pentru restul e foarte relevant, dar mie mi se întâmplă chestia asta cu cât avansez mai mult, parcă cu atât mă simt ca un impostor așa și parcă simt că nu-i locul meu sau nebunii de genul. Nu știu ce legătură și cât de mult are asta cu partea de a începe o afacere, dar probabil pentru mult, mai ales când vrei să pornești un proiect, e chestia asta, cine sunt eu să fac proiectul ăsta? Nu merit eu sau n-am know-how și pare că toată lumea în jurul tău, gen, a reușit să-și pună toate lucrurile la locul lor, că nu e așa. By the way, asta mă interesează pe mine, mai sunt 2 întrebări aici în chat, văd că mai sunt de cum ai ales ideile pe care le pui în practică sau care a fost modalitatea prin care ai avut încredere în ideile tale și a doua întrebare, care sunt valorile tale pe lângă afaceri. By the way, la Laurențiu îi place super mult și poezia. Da. Asta cu valorile. Eu dacă n-aș face business, aș scrie poezie, probabil, dimineața până seara. E o chestie care îmi place foarte mult să citesc poezie, îmi place foarte mult Mircea Micu, e cel mai mare poet român, îmi place foarte mult și Nikita Stănescu și aș scrie poezie. Uh-huh. Valorile mele sunt... Stai un pic să... mă vedeți în continuare? Da, te vedem. Nu știu, valorile e un termen complex. Îmi place foarte mult literatura, îmi place foarte mult arta, îmi place foarte mult pictura, îmi place să colecționez lucruri, I don't know, îmi place arta. Uite, valori, că am mai studiat așa pe partea de psihologie, practic, valorile, care sunt lucrurile care te motivează pe tine să faci ceea ce faci cumva? Adică intrinsec, că uite și în spatele poeziei, și în spatele colecționării, și în spatele mai multor lucruri poate stă o valoare, nu știu. Da, la mine valoarea number one este contribuția. Adică mie îmi face plăcere să fiu util. Uh-huh.
Eu rezonez foarte mult cu filozoful David Hume. Mi se pare că trebuie ca fiecare individ să lucreze către maximum de bine pentru colectiv. Și dacă am aplicat fiecare dintre noi asta, ar fi mai bine pentru fiecare dintre noi, ar fi o amplificare acută, magnifică a binelui colectiv. Și normal, acum intri într-o chestie abstractă, că și David Hume a avut probleme cu asta. Ce este acest bine colectiv? Dar you fucking know it when you do it. Adică dacă intrăm să o discutăm, we don't know it. If you feel it, you know it. Adică I know what I'm doing pe partea cu underline este util și dacă încerc să o pun în cuvinte pentru tine sau pentru oricine altcineva, it will not make sense for you. Da. Și that's the beauty, nu? Că dacă ar fi făcut sens, ar fi fost o singură chestie. Și dacă o singură chestie ar fi fost utilă, ne-am fi bătut toți pe ea să o facem și mulți ar fi pierdut. Tocmai asta e frumusețea vieții, că it's not one thing. Nu poți să fii util într-un singur fel. Da. Eu pot să fiu util în viața asta prin a crea business-uri, a crea locuri de muncă și a dona banii respectiv către oameni care au nevoie și a face poezie. Astea sunt 3-4 chestii prin care eu pot fi util. Eu nu știu să fiu util prin a salva viața unui om, să fiu doctor. Nu pot să fiu util prin a crește un copil. Habar n-am, nu știu, nu mă pasionează, nu-mi place. I don't know. Poate o să-mi placă peste 10 ani. Dar sunt diferite. Uite, că ai zis de chestia asta cu utilitatea, cred că se leagă foarte bine de întrebarea Ralucăi care întreabă dar cum ai ales ideile pe care să le pui în practică? Sau care a fost modalitatea prin care ai avut încredere în ideile tale, în funcție de ce ai ales? Păi eu am avut un shift foarte mare acum 3-4 ani. Un shift de la a încerca să profit de ocazii, de oportunități care îmi pot crea, care îmi pot genera bani cât mai repede, cât mai mulți. Deci criteriul la cât mai mulți bani, cât mai repede. Deci am shiftuit de la chestia aia la ce povesteam anterior cu binele colectiv și acum am aleg ideile pe baza acestui aspect. Adică câți oameni sunt impactați și cât de important este chestia aia. Ce fac eu că îi ajut pe oameni să citească mai bine, să citească mai repede, să internalizeze cunoașterea și creez o platformă pe care se răspândește cunoașterea, este o oarecare contribuție. Dacă te uiți peste 100 de ani de acum înainte, probabil că e o contribuție marginală, dar e ceea ce pot să fac eu. Și luând cantitatea de contribuție per individ înmulțită cu numărul de indivizi impactați, iese o contribuție. Eu sunt mulțumit cu ea acum. Pe viitor poate o să vreau să fac altceva, dar acum îmi aleg chestiile pe baza acestei ecuații de impact. Cât de important e pentru individ și câți indivizi sunt disponibili să fie ajutați de chestia aia. Și coincidental ăsta e modul în care funcționează capitalismul. Pentru că capitalismul are o chestie super deșteaptă, built in the system. This is amazing. Deci capitalismul profită de egocentrismul inerent individului pentru a crea valoare pentru colectiv. Adică tu pleci la drum că vrei să faci bani, dar de fapt țeapă, tu faci mai mult bine și mai mulți bani pentru alții. Că zicea și Bezos ăsta, Jeff Bezos zicea, bă, mă judecați că am 160 de miliarde sau cât am. Eu am făcut 1 triliard și ceva de valoare pentru alți oameni. Am și eu 20%, ok. Păcat, normal, trebuie să fac și eu bani. Trebuie să, nu? Dar tocmai asta e frumusețea capitalismului, că tu pleci cu falsa impresie și falsa noțiune că tu trebuie să faci pentru tine. Și e normal să pleci așa, adică toți suntem egocentrici, ca copii ne batem, suntem individualiști, vrem să avem noi, să ne batem cu alții. Dar șmecheria e capitalismul e atât de bine construit încât ia chestia asta și o întoarce împotriva ta. Adică tu n-ai cum să faci mulți bani dacă nu ajuți mulți oameni, dacă nu rezolvi problema multor oameni. Și atunci, this is why it works. De asta ei zic că capitalismul is the engine of economic growth. De aia nu merge socialismul, de aia nu merge fascismul. Pentru că sunt sisteme care nu sunt prietenoase cu capitalismul. Și de aia capitalismul merge mână în mână cu democrația. De aia nu le-a mers, de aia lui Mussolini nu i-a mers. Că nu are sens economia militară. Nu are sens un zero-sum game în care tu doar cucerești alte țări și încerci să le iei resursele. Că Hitler la fel a făcut. Hitler vrea să ia de ce s-a invadat Polonia? Cum era spațiu, cum zicea el, spațiu pentru nemți. Să trăiască, că ce? Să ia resursele la aia. De ce? Că ei nu puteau să creeze, pentru că capitalismul nu e prietenos cu extremele, cu fascismul.
Da, nu știu cum am deviat de asta, scuze. Da, păi am deviat de la faza asta cu ideea că să contribui, că dacă îți deschizi o afacere și vrei să faci bani, automat și trebuie să contribui cu ceva față de oameni și contribui fără să-ți dai seama. Și atunci întrebarea e, ok, ești la început de drum, să zicem, nu știu, să zicem că o persoană din persoane de aici are 21 de ani și vrea să-și deschidă mâine o afacere. Pe ce ar trebui? Adică ar trebui direct să ducă pe ideea asta să contribuie în lume, cum ai făcut tu, de exemplu, cu Underline, sau recomand să ducă într-un proiect, cum ai zis tu, că făceai până la un moment dat, proiecte care să se aducă cât mai repede banca, să zic așa, și după să tranziționeze către ideea asta de contribuție? Sau, nu știu, care crezi că e starting point-ul? Din experiența mea foarte limitată, deci don't take this ca un sfat, nu există sfaturi, fiecare e pentru el, viața e un single player game. Din experiența mea de antreprenoriat în ultimii 15-16 ani, antreprenorii sunt, cum e cuvântul ăsta în română, care sunt compelled, cum să traducem asta în română? Sunt forțați, sunt presați, se simt că e inevitabil că trebuie să facă business. Că dacă cineva trebuie să-ți vină să zică, să-ți vin eu să zic acum, bă, fă business și alegeți ideile în funcție de ecuația de impact. Câți oameni, valoarea individului ori numărul total de indivizi disponibili. It doesn't matter. It doesn't matter. Că in the end, șmecheria e că o să meargă acel business care este condus de un om nebun, adică delusional. Și ce înseamnă să fii delusional? Să fii hipermotivat. Adică tu trebuie să nu te intereseze că nu funcționează. Și să o ții, să o faci până funcționează. Ca să faci treaba asta, trebuie să fii intrinsec mega motivat. Adică trebuie să ai o motivație din asta absurdă, care să ignore dovezile că nu funcționează. Și atunci, nu știu dacă mă fac înțeles, că am băgat mai multe concepte. Simplu spus, nu există un best practice în a începe, pentru că asta relevă o frică de a începe. Dacă tu cauți un best practice pentru a începe, de la un antreprenor mai experimentat, asta relevă o frică de a începe. În schimb, dacă tu te simți forțat să începi, că simți că nu te regăsește nimic altceva, că simți că neapărat trebuie să-ți manifesti creativitatea în business, că simți că vrei să faci ceva foarte mult. În cazul meu am vrut să fac bani. Poate pentru alții au foarte mulți bani de la părinți. Poate ei vor să-și manifeste creativitatea, poate vor să facă contribuție socială, poate simt că vor să, nu știu, să facă grădinițe pentru copii oligofreni din Telorman sau whatever, nu știu. Whatever their mission is. Dacă ești mega influent, mega motivat, it does not matter, it will work. Pentru că o să pui îndeajuns de mult efort și o să stai îndeajuns de mult în barcă, pedalând, până că merge. Inevitabil. N-am văzut niciodată să nu meargă. Și cunosc foarte mulți antreprenori. Pentru toți merge. Dacă sunt așa. Dar dacă sunt la modul, băi, eu fac treaba asta, dar dacă nu merge, mă întorc la treabă. Mă întorc să mă angajez. Dar dacă nu merge, mă fac altceva. Deci dacă încep să-mi vorbească de planul B sau de aia, sau să-mi povestească, sigur nu merge. Și am văzut o grămadă de antreprenori la început de drum. Ăia care sunt delusional. Dar ce înseamnă delusional? Că nu vreau că nu e vorba că glorific bolile psihice. Nu este despre asta. Nu încerc să glorific bolile psihice. Cu siguranță, categoria asta de oameni care sunt îndeajuns de motivați să treacă prin dificultățile foarte mari de a crea un business, sunt o minoritate. Și mi se pare că dacă te regăsești în minoritatea aia, tu știi că te regăsești. Adică tu o simți în tine, n-ai cum să trăiești și nu știu, să fii corporatist. Sau și la liceu, tu simți că nu ești de acolo, că nu aparții. Zici, bă, ăștia se duc toți, se angajează la corporație. Nu pot, trebuie să fac ceva altceva, trebuie să fac altceva. Dacă gândești așa, tu o simți. În schimb, dacă ți se pare mișto că poți să faci bani, ți se pare mișto că e cool să fii antreprenor, că ai văzut pe Gary Vaynerchuk că zice ce tare e să fii antreprenor, ți se pare cool să fii apreciat că muncești mult sau alte mizerii, don't do it, că îți faci mai mult rău. Adică o să dai tu în boală psihică după aia. Că o să vrei să fii ceva ce nu ești. Chestia asta cu antreprenoriatul sunt 2-3 personalități din cele 16. Dacă mergem pe aia NTJ, chestiile 16 personalities, da. Dacă mergi, Briggs, parcă zicea.
Așa, da. Dacă mergi pe aia, 2-3 merg mână în mână cu antreprenoriatul. Frate, restul sunt people that are followers. It's okay to be a follower. E foarte ok. Nu m-ar deranja să fiu, dar nu pot să fiu altfel. Trebuie să fiu așa, că așa m-am născut, că așa am crescut, că așa a fost fenotipul, genotipul și cu mediul. M-a făcut așa, nu știu. De la mama, de la tata, vieți anterioare, pisicile lui Schrödinger. Habar n-am. Așa m-am făcut, frate. Și dacă simt că sunt așa, o fac. Și atunci eu nu pot să zic best way. Eu pot să-ți dau această ecuație. Maximul de valoare pentru individ și maximul de indivizi. Care pleacă de la David Hume. N-am zis-o eu. Dă-i pe Google David Hume, vezi filozoful ăsta. Eu așa mi-aleg. Pentru mine. Și coincidental e cea mai bună metodă de a face bani. Chiar dacă pleci egocentric, zici vreau să fac bani. Bă, dacă e o piață foarte mare pentru care aduci foarte multă valoare, deci fiecare individ e ajutat, you will make a ton of money. Știi? Dar nu așa pleci. Nu pleci cu asta. Pleci cu nevoia de a face. Da, uite că ai zis de chestia asta, să-ți alegi o piață foarte mare, a întrebat Emilia, crezi că eșecurile sunt mai probabile într-o nișă cunoscută sau într-o nișă cu o idee nouă pe piață? Că ai și zis mai devreme, cumva ai zis că nu contează nișa, acum ai zis de ideea asta o piață foarte mare, nu știu, care e părerea ta despre... Zi-mi cum am zis, poate am zis că nu contează nișa, dar vreau să combin cele două concepte opozante, ca să pot să explic mai clar. Deci am zis că nu contează nișa. Cum am zis? Pe de o parte ai zis că dacă îți dorești să faci ceva foarte mult și că simți că e ceea ce trebuie să faci, până la urmă o să reușești să o faci, știi? Și pe de altă parte, nu e ca și când intră în contradictoriu ideile astea, dar acum ai zis de ideea asta că trebuie să te adresezi către o nișă foarte mare, cumva. Am zis că trebuie, ți-am dat. De asta am și zis că nu-ți dau ceva, adică nu pot să-ți dau best practice. Dar dacă mă întreb pe mine cum aș face, dacă ar fi să turn back, m-aș gândi să adresez o piață cât mai mare și o nevoie cât mai acută. Dacă poți să rezolvi cancerul, sunt mulți oameni bolnavi de cancer și le pasă foarte mult să-ți dea milioane de euro pe fiecare operație, pe fiecare medicament. Deci it makes sense, cumva. Da. Dar asta nu e un best practice, adică nu este, cum să zic, nu sunt neapărat opozante. Exact cum ai observat și tu, nu sunt concepte opozante. Nu sunt opozante. Faptul că orice merge și faptul că eu aș face o piață mare, doesn't matter. Eu așa aș face eu, dar o să fii foarte fericit făcând un lifestyle business, faci 3.000 de euro pe lună, 5.000, 10.000 și you're not stressed și merge de la sine, vinzi pe Amazon chestii sau whatever. Da, să faci o soluție software super nișată pentru anumite companii, să ai puțin clienți, dar să faci milioane de euro, da. It works. Dacă asta vrei să faci, adică da. Exact. Zicea, uite, Cristina întreabă cum putem să ne menținem motivația pe termen lung și asta cumva o să o leg și de următoarea întrebare de la Raul. Care a fost cea mai mare provocare a ta ca antreprenor și cum ai depășit-o? Cum îți menții motivația pe termen lung? Păi fix asta am vorbit, cred că un rant de 10 minute, că dacă tu te întrebi de la început, frate, cum să-ți menții motivația, it's fuck up, do it. Deci despre ce vorbim? Tu n-ar trebui să începi dacă tu te întrebi, bă, dar oare o să renunț? Fucking crazy, o să renunț, evident că o să renunț dacă așa gândești. Nu există să renunț. Dacă tu începi cu atitudinea asta, nu mai începi. Nu știu, n-am nici... Pot să-ți dau hack-uri, evident. Sunt cărți, e plin. Scuză-mă, mă enervez. Deci stai un pic să mă... Da. Sunt metode de a-ți menține motivația. Dar dacă pleci la drum considerând că vei avea nevoie de asta, înseamnă că nu ești convins că vrei să o faci. E mai ok așa? Ok. Mult mai ok. Da. Scuză-mă. Poți să-ți dai... Foarte liber și nu mai vreau să... De astea, după aia, se scot din context. Cealaltă întrebare, iartă-mă, era... Care a fost cea mai mare provocare a ta ca antreprenor și cum ai depășit-o? Mie mi-a fost foarte greu și cred că este în general foarte greu să formezi parteneriate de lungă durată. Mie mi se pare că parteneriatele de lungă durată sunt sine qua non, adică ai nevoie obligatoriu de ele, dar prezintă challenge-uri, cred eu, mai dificile decât căsătoria. Și n-am fost niciodată căsătorit, nu știu, dar îmi imaginez, sunt sigur, am vorbit cu oameni. E mult mai greu să fii asociat cu cineva decât să fii căsătorit cu cineva. It's super difficult. Deci pentru mine
A fost foarte dificil să mențin parteneriate. Sunt foarte mândru că am menținut parteneriatele și că am rămas prieteni și cu foștii parteneri și sunt prieten cu partenerii curenți și cu toți oamenii cu care lucrez. Dude, dar e horror, e difficult, e super greu. Pentru că valoarea, de fapt, paradoxul ăsta e, tu vrei să te asociezi cu cineva care este foarte diferit de tine. Șmecheria e să te îmbini cu cineva care vede lucrurile la 180 de grade. Pentru că, după cum spun eu foarte des, când discut cu oameni și cu prieteni și oriunde mă duc, valoarea este la intersecția unor concepte opozante. Adică, dacă poți să întrunești și să ții în capul tău două concepte care sunt aparent opozante, vei descoperi ceva inovativ. Și atunci, șmecheria este în business să te asociezi cu oameni care văd lucrurile hiper diferit. Și atunci, ce presupune asta? Că trebuie să nu te enervezi, să taci din gură să asculți, să fii super atent, să consideri că n-ai dreptate, deși simți cu toată ființa că ai dreptate 100%. Să zici, bă, poate are dreptate ăsta, poate și eu prost, deși tu în capul tău zici, frate, eu simt că am dreptate, deci eu știu că am dreptate. Trebuie să fii capabil să-l asculți pe partenerul altul. Partenerul tău, partenera ta. Cred că acest sfat merge și în căsătorie la fel. Și în relații în general. Simți că ai dreptate, știi că ai dreptate, dar trebuie să taci din gură să-l lași să vorbească. Și să spun. De ce același lucru? Pentru mine a fost foarte greu și sunt foarte mândru că sunt în continuare prieten cu toți partenerii. Deci asta e cea mai mare provocare. Da, de departe. Da, clar. Adică atunci când te cerți cu oamenii care cred că pământul e plat. Exact. Deci exact așa, știi, adică trebuie să vrei să zici, dar taci și înghiți și asculți și pentru că altfel the business is over, adică oamenii care nu au capacitatea de a asculta activ, cum zic ăștia în psihologie, active listening, să tacă din gură, frate, să lasă omul să vorbească. Și, ok, nu numai asta, de fapt, să te gândești, bă, dar dacă n-am dreptate, frate, ok, eu cred cu toată ființa că am dreptate. Bă, dacă nu e adevărat, hai să merg ca exercițiu mental pe ce zice partenerul meu. Mă gândesc, bă, să zicem că ar avea dreptate. Ce ar presupune asta? Bă, dacă nu poți să faci asta, n-ai cum să ai parteneriate. Dacă n-ai cum să ai parteneriate, puțin probabil că vei face ceva semnificativ. Vei face niște lifestyle business-uri, whatever. Nu vei face ceva semnificativ pentru că ca să creezi ceva mare, ai nevoie de oameni în jurul tău, ai nevoie de asociații, ai nevoie de resurse, ai nevoie de oameni să investească, ai nevoie de angajați, că asta se aplică și pentru angajați, care sunt tot un fel de parteneri. Că sunt tot oamenii tăi, adică cu care faci. Nu mai suntem pe structura piramidală. Henry Ford, dați la șurub și suntem capitaliști. Treaba e, egalitariană acum. Trebuie să fii prieten cu toată lumea, trebuie să asculți pe toată lumea, trebuie să vezi ce vor angajații tăi. It's difficult. Adică, deci, uite că acum pot să rectific. Nu se aplică doar la parteneri acest challenge, se aplică și în interacțiunea cu angajații. Trebuie să taci din gură, chiar dacă știi că nu e adevărat, trebuie să-i lași pe oameni să treacă pe ei prin experiența aia, chiar dacă tu știi că e un fail. Îi lași să failuiască. Simți că au nevoie, știi că au nevoie. Asta e super dificil de făcut. Da. Dar altfel n-ai cum să ții oamenii aproape. Chiar da. Foarte tare chestia asta. Până mai sunt întrebări, mi-ar plăcea super mult să revenim la chestia asta, că cred că foarte mulți oameni la început au chestia asta cu sindromul impostorului și cine sunt eu să fac și să drag și să mă implic. Și sunt curios de experiența ta legat de asta și nu știu care e momentul, cum ai reușit tu să treci peste și să zici că da, e destul ce am făcut și da, sunt un om valoros și da, pot să fac ce îmi propun și... Am eliminat absolut toate variabilele prin care puteam să cred despre mine că nu sunt valoros. Știu că sună pompos, iartă-mă, ăsta e adevărul 100%. Am făcut un business, am mers, am zis că a fost partenerul meu. Am făcut alt business, am mers, am zis că a fost nișa. Am făcut alt business, am mers, am zis că am avut acces la resurse și am avut investitori. Până la urmă am zis, bă, dacă tot merge și ok, poți să zici odată că a fost prin asociere, altă dată că am avut noroc. Bă, dacă este una, după a doua, după a treia, după a cincea, la un moment dat, în capul meu, eu am decis că sunt valoros.
Am uitat așa, deci, bă, da, are sens, ok, you can do it. Dar n-aș fi putut să zic asta după primul sau al doilea sau al treilea, which is fine, adică nu mi se pare că ar trebui să fii pot. Dacă în capul meu era îndoiala, deci eu primul business, am făcut o firmă de transport pe care am creat-o printr-o mânărie cumva, pentru că tata era șofer de camion și șeful lui tata închiria oameni cu ziua pentru a căra mobilă. Și eu aveam 15-16 ani, whatever. Am vorbit cu șeful lui tata, am reușit, am luat contractul, dar cumva prin tata, adică cumva nu prin tata, că nu m-a ajutat în niciun fel, dar în ideea că dacă tata nu era șofer de camion, șeful lui tata nu mă lua în seamă să pot să iau contractul ca să pot să închiriez oameni ca să fac bani. Și atunci zic, bă, nu e firma mea, adică am avut bulan, ok, dar a fost cumva prin tata, știi? După aia am făcut patiseriile și a mers foarte ok, dar am făcut cu un prieten, cu Doru, un asociat. Am venit 7.000 de euro, 7.000 de euro, am avut 14.000 de euro, am luat niște echipamente la mâna a doua, am luat un teren care era în concesionare, am construit ilegal pe el și am dat drumul. Așa. Și am mers, dar după aia am zis, bă, am făcut cu Doru. Dacă nu era Doru să vină cu 7.000 de euro, nu mai găseam bani. După aia ce a fost? Adică la fiecare găseam ceva. Eram obsedat. La fiecare business care a mers, găseam ceva. Că nu chiar nu merit eu să fi făcut eu, știi? Până când am eliminat, adică până când a tot mers și la un moment dat am făcut business-uri eu de capul meu, pe banii mei, fără ajutorul nimănui, cu ideile mele și am zis, ok, fuck it. Înseamnă că n-am ce să mai zic. Așa a fost la mine. Mi se pare greu să... Adică mai bine să găsi... N-am un sfat bun. Ar trebui să ai self-worth din prima, că toți merităm din prima. Și e doar o decizie. Self-worth-ul e o decizie. Eu n-am putut să o fac de mic. Maica mea mi-a zis că sunt cel mai prost. Mi-a zis că nu o să iau bacul. Mi-a zis că nu o să trec capacitatea. Mi-a zis eu eram cel mai bun, luam premii, mergeam la olimpiade și am zis că sunt cel mai prost, ca să mă motiveze, ceea ce m-a motivat. Da. Dar maica mea, asta era chestia, că sunt cel mai tântălău, cel mai dobitoc, cel mai prost. Și normal că mi-a băgat chestia asta de chip on my shoulder, să demonstrez, să fac, să nu știu ce, dar în același timp mi-a băgat not being enough. Da. Mi-a trebuit 15 ani să fiu enough. E nașpa, dar treci peste chestia asta. Da, așa e. Așa e. Uite că ai zis la un moment dat, ai zis de business-ul ăla cu transportul, a întrebat la un moment dat Ionuț Ilieș, a zis că vrea mai multe detalii despre chestia asta. Noi avem și o secțiune de pitch-uri și el avea o idee tot așa pe partea asta de transport. Acum e și ideea asta, crește foarte mult și comerțul online, se dezvoltă foarte mult partea asta. El a zis în întrebare că ar vrea mai multe detalii despre firma de transport și ce s-a întâmplat. E o firmă care încheia oameni, deci a început ca un HR agency, whatever. Adică eu, ducându-mă în regie, puneam afișe, dacă vrei să îi primești 10 lei pe zi, vino să car mobilă. Și m-am dus și le-am pus afișe, aveam 15-16 ani, am umplut prin regie, am luat niște studenți, i-am dus la șeful lui tata, am început să fac bani și am început să ne cumpărăm camioane, etc. În 2 ani de zile a crescut și a fost bine. Îți dai seama că nu mai e relevant ce am făcut eu cu 15 ani. Adică, abar n-am eu de domeniul de transport. Acum. Ce am făcut, am rancat niște site-uri. Adică știam să fac SEO, am făcut 2 site-uri când căutai orice căutare pe București legat de transport sau de mobilă, eram number 1 și number 2. Când nu mi-a ajuns să fiu number 1, trebuia să mai fac un site să fiu și number 2. Și luam tot traficul care era tot demand-ul de transport, vine la noi. Which was useful, ca să scalăm compania. Eu nu știu nimic de transport, abar n-am. Adică am făcut acum 15 ani. Nu știu. Asta e povestea scurtă a firmei transport. Deci, dacă vrea persoana să mă întrebe ceva concret... Da, dacă vreți să intrați să puneți întrebări concrete, intrați și puneți, că mai avem jumătate de oră, profitați de ocazie, că puteți să intrați live. Cel mai bine. Nu, eu ziceam că Toma, dacă vrea să mă întrebe de transport, să nu mă întrebe, că habar n-am. Să mă întrebe de altceva, că de transport am făcut acum 15 ani, am făcut într-adevăr, am profitat de oportunitate ca m-am dus să vorbesc, că trebuia să fac bani, nu? Și m-am dus să vorbesc cu șeful lui tata, ca asta. Îți dai seama, ăla i-a plăcut că, vine un copil, că nu știu ce, eu fi zis lui tata, să facem, și a început ca o joacă, îți dai seama, ca o chestie. Gata, aveam 15 ani, 16 ani.
al doilea business, de-aia eu cumva îl prezint pe al doilea ca fiind primul, cu patiseriile, l-am făcut la 18 ani și a fost ceva mai, Serios. da, a scalat mai bine, whatever. Mhm. Bun, deci dacă aveți, că de asta, acum nu întrebări de transport, că a zis clar, nu întrebări de transport. Dacă aveți întrebări, cel mai bine să intrați voi live, ridicați așa mânuța sau intrați direct și întrebați direct, că se înțelege cel mai bine așa. Da. Inclusiv de pitch-urile din proiect de acum pentru Define School și nu neapărat pentru proiecte și planuri pe care le aveți voi de viitor sau nu știu ce credeți că ați putea să întrebați pe Laurențiu. Că mie mi-e foarte ușor să conduc discuția, dar aș vrea să fie cât mai useful pentru voi și știu că dacă am fi făcut chestia asta live, dacă am fi făcut-o offline, ar fi fost mult mai ușor să interacționați și să intrați pe fir, ca să zic așa. Am eu o întrebare pentru tine, Laurențiu. Salutare! Salut! Vreau să te întreb dacă ai probleme cu somnul. Băi, să știi că acum o săptămână am început să iau ăsta, somn control. M-am dus la farmacie, mi-am luat. Nu că am probleme neapărat, mă trezesc mereu la ora 3:30. Nu știu ce cum e, fix la 3:30 eu mă trezesc. Dar dorm foarte bine în rest, adică dorm foarte mult, foarte bine. Doar că mă trezesc noaptea și mă enervează și mi-am luat somn control ăsta. Și crezi că o aplicație de telefon ar putea să rezolve problema asta pentru alte persoane care nu pot să dormă? Asta cu sleep tracker-ele funcționează, da. Da. Și crezi că ar mai merge la cât e piața de mare până acum? Tocmai, da, de ce n-ar merge dacă e piața mare? Nu înțeleg. Întrebarea e, dacă tocmai că e mare piața merge, cum adică? Dacă ar mai merita să lansezi încă o aplicație, știi ce zic? E competiția multă. Da, da. Da, eu cred că poți să-ți găsești metode de a te diferenția și într-o piață aglomerată. Păi metode de diferențiere am găsit până acum. Adică, din ce am văzut, majoritatea scopii. După una care merge și sunt foarte multe melodii pe ele, știi? Și mă gândesc că lumea vrea o chestie directă, adică e o piesă în aplicație și cu asta dorm, nu să stea să se uite pe aplicație să vadă. Un sleep tracker, faci o chestie care să te adoarmă. Da, da. Ah, ok. Nu faci chestia aia unde o pui pe pernă și îți zice dacă ești în REM sleep. Nu. Că și aia e mișto. Asta, deci nu e un sleep tracker, e un sleep inducer. Ceva de genul ăsta. Care conceptul sleep. Aici nu știu, e competiția mare? Asta zici? Sunt multe? Da, sunt destul de multe aplicații. Nu m-am uitat pe nișa asta. Da, I don't know. Adică dacă eu cred foarte mult în trafic organic și știu că se poate să ranchezi și să iei trafic fără să plătești și să-ți bați competiția. Noi asta am făcut 10 ani de zile. E greu să te sfătuiesc că n-ai putea să faci asta. Cu siguranță ai putea. Sunt tehnici, adică sunt tot knowledge-ul available de a face asta. Doar că e într-adevăr dificil, adică trebuie să stai să faci numai asta. Da. Dar vis-a-vis de competiție în spațiu de mobile, nu prea contează competiția dacă vorbim de organic. Adică e vorba că oamenii descarcă primele rezultate. Și de-aia accentuez că dacă știi să ranchezi o aplicație, it doesn't matter, you can do the same thing. Gândește că noi la Timi nu făceam nimic special. Doar că aveam skill-ul de a ranca aplicații, de a le genera trafic organic. Voi n-ați făcut niciodată paid traffic? Asta e așa. Am făcut experimente, dar nu... Poate 500.000 în 10 ani am cheltuit ceva de genul ăsta. E foarte mult. All time pe toate aplicațiile, la modul ăsta. Păi am văzut că acum în căutări deja sunt ads-uri. Primele două aplicații primele două rezultate din reclame. Știi? Pe partea asta de sleep, ce faci tu? Da. Înseamnă că e bine și oamenii investesc în piață. Și asta zic. Adică eu nu văd competitorii ca o problemă în general. Mi se pare că dacă sunt oameni care bagă bani în piață și educă piața, tu după aia poți să iei oamenii ăia organic, dacă știi să-i furi, fără să cheltui bani. Da. Adică acele căutări o să rămână și în continuare. Ei educă piața, îți investesc și îți cresc piața. Și cum aș putea să ranchez? Adică numai să folosesc keyword-uri care merg? Sau mai sunt și alte metode? E un subiect foarte vast. Poți să-ți trimit link-uri, să stai, să citești, e greu să rezumi. Da. Păi o să scriu atunci după și... Da.
poți să-ți trimite resurse și să stai să citești și să încerci, să faci. Bun. Chiar te sfătuiesc să faci asta. Super. Mersi. Dar mi se pare, cu plăcere, dar mi se pare că e bine dacă e primul business să faci într-o piață nu albastră neapărat. Adică zici, băi, e Red Ocean, știi că e chestia asta cu Red Ocean de la Da, Instagram, știu. zici, băi, e Red Ocean și poate are sens, poate nu are sens. Mi se pare dificil, totuși. N-aș sfătui să faci totally Blue Ocean din prima. Adică dacă ești Elon Musk, ok, whatever. Dar fă-ți mâna cumva, dacă e primul tău business, începi într-o piață mai aglomerată, it doesn't matter, you will learn a lot, ai niște modele, știi cum să te uiți la niște competitori, poți să-ți vină niște idei de niște feature-uri, ăia îți investesc în piață, îți cresc piața că bagă bani în ad-uri, adică ai niște avantaje dacă e o piață mai roșiatică. Dacă e o piață totally blue, trebuie să presupune că tu știi ce faci tu ca antreprenor foarte bine. Și atunci e un pic mai riscant. Nu zic că nu e cazul tău, poate știi să faci asta foarte bine, nu cer să te descurajezi. Da. Ori eu, Blue Ocean. Dar totuși, în general vorbind, e bine să începi într-o piață cu niște competitori ca prim business. Așa cred eu. Super. Adică nu, tocmai că aș zice că nu să nu te descurajeze că sunt competitori. Eu asta încerc să spun. Da, înțeleg. Înțeleg. Da, e de foarte multe ori chestia asta că de multe ori te întreb ce să mai fac nou, ce nu există ca să am succes. Păi așa mă întrebam și eu de un an de Că zile. foarte Ce aș mulți au putea să chestia fac? asta, că băi, eu ce să fac pe partea de tech care nu există și să am succes. Păi da, Deci până la urmă zici că n-ar trebui să fie ceva ce nu există. Nu asta am zis. Poți să faci ceva. Deci stai un pic, Ce vreau să zic ca să înțelegi mare. e că foarte mulți își pun problema cum fac ceva destul de original încât să am șanse pe piață. Că pare că orice nișă e deja super acoperită, deja toți s-au gândit la toate ideile posibile și că e foarte greu să mai faci ceva inovativ cumva. Există 3 răspunsuri pentru care o problemă nu este rezolvată încă. Deci noi ca antreprenori rezolvăm probleme. That's what the fuck we do. Da. Există 3 motive pentru care o problemă nu este rezolvată. Că nimănui nu-i pasă, că e prea complicat de rezolvat sau că n-a fost încă momentul. Uh-huh. Cel mai adesea nimănui nu-i pasă. Adică asta e cel mai des. Nobody fucking cares about that problem. Și atunci, dacă... Deci, înțelegi că vorbim, toată discuția asta este în contextul Blue Ocean. Vorbim de Blue Ocean. Acolo sunt toate problemele nerezolvate încă. Deci, e prea complicat, n-a fost încă momentul sau nimănui nu-i pasă. Uh-huh. Dacă începi cu Blue Ocean, riști să nu-i pese nimănui, pentru că, probabilistic vorbind, e mult mai probabil să nu-i pese nimănui despre ce crezi tu că rezolvi. Da. Problemele care încă n-au fost rezolvate, acum luăm cealaltă, a doua categorie, problemele care n-au fost încă rezolvate, pentru că sunt prea complexe, iarăși probabilitatea că tu vei face o soluție super inedită la o problemă hipercomplexă e mică din nou. Da. Și atunci rămâne doar că e o problemă pentru care n-a fost încă timpul să fie rezolvată. Uh-huh. Și atunci de aia vine sfatul meu ca pentru prim business să mergi într-o piață un pic mai roșiatică, nu într-un Blue Ocean. Da. Pentru Ca să înțeleagă toată lumea, Blue Ocean e o piață în care nu există competiție sau există foarte puțină competiție, nu? Și Red Ocean e unde e deja competiție. Da. Unde problema e deja rezolvată de către alții. Și acolo, dacă reușești să vii cu un diferențiator, tot este valoare. Adică dacă rezolvi o problemă deja rezolvată, dar rezolvată mai repede, mai bine, într-un mod inedit, cu un alt spin, într-un alt fel, cu o experiență diferită, e valoros în continuare. Nu e ca și cum nu aduci valoare. Într-adevăr, nu aduci atât de multă valoare ca a rezolva o problemă nerezolvată încă. Dar dacă ți asumi că rezolvă o problemă nerezolvată încă, frate, be aware că s-ar putea ca oamenii să nu vrea să fie rezolvată problema aia. Sau să fie prea complicat să fie problema aia rezolvată. Și atunci
Na, e o decizie pe care o iei la început și te gândești. Eu personal am mers pe probleme rezolvate și doar am încercat să le fac într-un mod diferit. Mhm. N-am încercat să copiez niciodată un competitor în mod direct. Am încercat să mă diferențiez, chiar dacă e o problemă rezolvată. Da. O rezolv într-un mod inedit, mai repede, mai bine. Cum zicea Tudor, că eu fac sleep inducer-ul ăsta și eu fac mai bine că am nu știu ce melodii mai șmechere, whatever. Ok, nice, good enough, let's do it și să vedem dacă merge. Dar e bine că e o piață roșiatică, e bine că ai competitori. Dacă făceai ceva totally new, nu știu, făceai o aplicație care trebuie să îngâni cifre în arabă, că e dovedit că dacă îngâni cifre în arabă în gând, adormi mai repede. Dude, poate nobody cares about îngânat cifre în arabă, știi? Poate că există studii, whatever, dar nobody cares, oamenii vor să asculte o melodie. Și atunci, știi ce zic? Adică dacă încerci să rezolvi o problemă care nu e rezolvată încă, încearcă să fii sigur că lumii pasă de problema aia. Eu, de exemplu, încerc să rezolv într-adevăr o problemă nerezolvată încă, internalizarea informațiilor din cărți. De-aia mi este greu să-i conving pe oameni care sens ce facem. Investitori, parteneri, angajați, bla bla, pentru că încă nu e rezolvată. Și mi este greu și dificil, e challenge, dar îmi place, e mișto, adică I like it și mi-asum chestia asta. Și mi-asum că it can be a failure. Știi? Da. Hai că s-a transmis ideea. Pot să pun o întrebare? Da, spune. Eu lucrez acum la un proiect, la o motocicletă electrică și am făcut rost de anumite componente, dar mai am nevoie de bani să ajung la un prim MVP. Ne poți da ceva sugestii la, nu știu, atragerea de fonduri pentru a realiza MVP-uri și cum putem ajunge la primii clienți cât mai rapid? Da. La primii clienți cât mai rapid ajungi prin a face un landing page care descrie cât mai bine produsul, fără ca produsul să existe și creezi impresia că el există și faci precomenzi, te duci cu precomenzile la investitori, le arăți că ai precomenzi care să fie cât mai ferme, dacă se poate să facă un commitment de bani ar fi extraordinar, dacă nu se poate să facă acele precomenzi un commitment de bani, măcar interacționezi cu comunitatea aia pe care o strângi pe acel landing page și le pui întrebări și le zici, băi, vedeți că vă trimit produsul în 6 luni, în 3 luni. Cum ai vrea să fie produsul? Bla, bla, bla. Și vii cu testimonialele astea către investitori și le arăți, bă, oamenii ăștia nu numai că au apăsat pe un buton că vor produsul meu, care e descris foarte bine pe pagina asta, uite că vorbesc cu ei, uite mail-ul. Oamenii chiar vor să plătească chestia asta pe care o fac eu. Ok? Scuze, are sens ce zic? Da, mulțumesc. Ok. Adică dacă nu are sens, întreabă-mă, dar e obvious că asta trebuie făcut. Bun, și o dacă întrebare. uite. O zi. Ai spus la început că ești pasionat de artă și eu am pasiunea asta și am descoperit în ultimii 2 ani că îmi place să pictez. Numai că voiam să întreb dacă pot să mai continui pe partea asta, că mă descurajează un picuț faptul că eu fac cadou, mai mult le fac ca și cadouri, nu ca să vând și am vândut 2, dar în fine, prețuri foarte mici și parcă, nu știu, m-am descurajat când văd că nu e apreciat. Știi? Și nu știu. Van Gogh, ai auzit de ăsta Van Gogh, care și-a tăiat urechea și frasul Teo, după aia nevasta lui frasul l-a făcut celebru și acum se vinde pe 10 de miliarde, te-ai descurajat, aiurea a murit sărac ce vai de capul lui și acum e cel mai tare pictor of all time. Te-ai descurajat total aiurea? Nu știu, care e întrebarea? Ce m-ai întrebat concret? Ce ai putea să faci? Dacă să continui cu partea asta. Că te simți presată în interior să continui? Mie îmi place. Mă descarc când pictez și tot timpul am o motivație să continui, că trebuie să le ofer cadou. Îmi place să ofer cadouri persoanelor și îmi place să-i stau să-i analizez și să fie un tablou fix pe personalitate. Și aș vrea să continui, dar e foarte costisitor să faci artă. Ok. E duminică. E soare afară. Ai dormit bine azi noapte. Ai mâncat dimineața și super relaxat, tot mai ai venit dintr-o concediu, ai fost în vacanță, ești super zen, dar ești acasă. Ce faci tu acum?
în această duminică? Te rog, completează pe linia punctată ce activitate faci tu în această duminică. Pictez sau cânt sau fac fotografii În ce ordine? Cu ce începi? cu pictatul. După cu fotografia și după cu cântatul. Ok? So, adică de ce nu pictezi atunci? Dacă asta îți place să faci când ești într-un spațiu super liniștit și zen și then that's what you feel to do, nu? Evident. Dar chestia e că dacă vrei să faci bani din asta și începi cu dihotomia bani, artă, bla bla bla, that's bullshit. Nu intra în dihotomia aia, bani se fac din artă, Genie face o grămadă de bani, am mulți prieteni pictori care fac mulți bani. Șmecheria în a face bani din artă este să fii hiper unic. Este foarte greu să faci asta în continuare acum, pentru că sunt foarte mulți artiști. E normal să fie așa, suntem o populație mare pe planetă. Dacă vrei să rezolvi această problemă, nu știu, vrei să rezolvi această problemă sau nu-ți pasă de a face bani? Că poate, e foarte bine să nu-ți pese. Adică, iartă-mă, eu ți-am indus o problemă care e în capul meu. Do you care about that? Să fie un business sau do you care about making Nu vreau să fie un business, dar nu știu, cred că aș vrea puțin apreciere, că eu n-am trecut peste faza cu ce ar zice lumea, știi? De asta tot te-am și întrebat adineauri, dar pe parcurs ai răspuns la întrebarea asta. Da. Că în momentul în care vezi că parcă nu e apreciat, parcă nu ai tragerea asta din inimă de a continua. Cu toate că eu continui, dar nu mai fac atât de des. Dacă anul trecut am pictat 20 de tablouri, anul ăsta am pictat 5. Asta vreau să zic, în sensul ăsta. Și de la ce vârstă pictezi? De la 18 ani. Păi acum apare că ai 18 ani, iartă-mă. Ai 9 pe 20. 21. Mulți înainte. Mulțumesc. Pictezi de 3 ani și ai început din ce motiv? Pentru că îți place, că era o duminică din asta sau de ce ai început? Nu, am vrut să dau la arhitectură, făceam în creion diferite chestii, n-am mers cu partea cu arhitectura și am zis că hai să pictez un cadou pentru o prietenă și după am descoperit că îmi place foarte mult să pictez și am început să pictez, să-mi cumpăr pânză, să-mi cumpăr acuarelă și să încep să fac multe chestii personalizate. De obicei le fac cadou persoanelor dragi, le analizez, văd ce personalitate au și pe baza personalității desenez ceva. Mm-hmm. Și pentru că desenezi pentru acel cineva, este important pentru tine să aprecieze? Da, cam asta e. Că depun foarte mult efort. Mm-hmm. Cred că asta e problema la mine. Mm-hmm. Și simți că ceea ce primești tu din acest efort nu este îndeajuns în sine, ci e nevoie de aprecierea cuiva. Make sense. Are sens. Pe plan rațional, dacă tu vei reuși să te diferențiezi radical în arta ta, este inevitabil că va fi apreciată. Pentru că cum funcționează lumea artei, așa funcționează lumea artei. Dacă reușești să fii un artist extrem de unic, inevitabil vei fi apreciat. That would be on the rational side. On the rational side. On the emotional side, obviously, trebuie să investighezi de ce, de fapt, cât la sută este important pentru tine și cât la sută ți iei tu din activitatea asta, din procesul tău. Adică du un exercițiu cu tine, stai pe foaie, zici, băi, eu crez chestia asta, dar cât la sută e pentru mine, cât la sută e pentru celălalt. Ok, 25% e pentru mine. E fer 25%, e și al tău 25%. O faci că îți place ție 25%. 75% e pentru celălalt. Ok, 75% pentru celălalt. De unde e 75% ăsta? Că scopul meu e să scad acest 75%, că asta vrei tu să zic eu. Acum cum scazi acest 75%? It will be a self-reflective exercise care o să blow your mind. Că e de la maică-ta și de la taică-tu. Clar. Clar. Dacă tu stai cu tine și spui gândurile și de ce e 75%, că dacă tu duminică, că de-aia te-am întrebat, tu vrei să faci pentru tine, tu faci pentru tine. Dacă când faci pentru altcineva, devine mai important acel altcineva. De ce? Ca și cu taică-tu, cu maică-ta, cu cine te-a crescut, cu bunica-ta. You know that. We cannot go into this now. Dar tu trebuie să faci acest exercițiu dacă chiar vrei să scapi de treaba asta. Și în timp, identificând cauza și începând să îți spui o poveste diferită de ce este important pentru tine să impresionezi pe alții, făcând acest proces, you will overcome this. Și nu o să mai fie 75% artă pentru altcineva, o să fie 100% pentru tine. It can be 100% pentru. Ce fac eu e 100% pentru mine. I'm telling you, it's possible. It's no bullshit. Adică just do the work, reflective work.
Și nu e nevoie de niciun psiholog, nu e nevoie de niciun... E nevoie tu să stai cu tine și sincer să spui pe hârtie ce ți-am zis, cât la sută fac pentru altcineva. Ok. Și de ce? Ia să-mi amintesc eu. Cum era cu maică mea? Cum era cu taică mea? Cum? Oare ideea asta vine de la ei, că trebuie să fac pentru altcineva? Că astea mereu sunt impuse de părinți, mereu sunt de la altcineva, mereu sunt preluate. Not enough-ul ăsta de care suferim toți, pe care tu suferi, manifestat în artă, tot timpul e preluat de la cineva. Cel mai adesea de la părinți. Poate e o mătușă la tine, poate e cineva, dar e cineva care a avut o relație apropiată, care ți-a pus ție în cap că you're not worth it și că trebuie să-ți dea aprecierea aia. You can manipulate that. It's just a story in your head. Îmi pare rău că nu putem să intrăm super deep în asta, dar trebuie să... Do the exercise. Îmi scrii cum funcționează, îmi scrie unde vrei tu. Do the exercise, self-reflecting. Chiar sunt curios pe Mulțumesc partea asta mult. de... scuze că m-am băgat, Gabriela. Sunt curios pe partea asta de do the exercise, ce resurse recomanzi. Că e clar că, nu știu, și eu am, că de-aia am zis de chestia aia cu impostorul, not good enough, știi? Da. Și de multe ori sunt și probabil mulți de aici care au idei foarte faine și sunt blocați de chestia asta și nu știu, dar ce resurse te ajută pe tine cel mai mult? Eu lucrez de 6 ani cu o psihologă mega tare, cu o prietenă care fac coaching, psihologie, am încercat tot felul de terapii. Nu cred că e necesar să faci terapie sau să lucrezi cu un psiholog în mod direct. Nu e necesar. Poți să faci asta singur. Eu n-am, pentru mine, propriu zis, faptul că am citit Jiddu Krishnamurti, că am citit Alan Watts, uite, astea sunt resurse dacă vrei. Alan Watts pe mine m-a ajutat foarte mult. Să citesc Jiddu Krishnamurti m-a ajutat foarte mult. Să citesc și Ramana Maharshi m-a ajutat foarte mult. Astea sunt niște resurse care sunt mai la îndemână decât a merge la un psiholog. Dar vreau să zic ceva de asta cu terapia și cu psihologia și cu self-reflecting-ul. Am mai multe idei, încerc să le sintetizez. Înainte, omenirea funcționa pe baza acestor triburi mici, pe baza acestor grupulețe, familie sau trib. Existau acești șamani, acești bătrâni cu care discutai tu ca tânăr și nu știu ce și ei te ajutau și ei erau psihologii tăi. După aia, la sat erau duhovnicii, preoții. Te duceai, te spovedeai. Ce înseamnă spovedania asta? O terapie, un self-reflecting asupra ce ai făcut. Bă, în era asta în care trăim, nu mai există treaba asta. Ai de ales ori să te duci să o plătești pe cineva, să fii un substitut pentru șaman, pentru duhovnic, pentru bătrânul tribului, sau poți să faci tu cu tine însuți acasă, cu foaia, cu agenda deschisă. E foarte greu pentru cineva să o facă. E foarte greu pentru că crezi că trebuie să existe o metodologie. Ți se spune că trebuie să existe un mod de a face acest self-reflecting. Nu trebuie să existe, frate. Trebuie să taci din gură, să deschizi, să începi să scrii gândurile. A doua zi, când te uiți la ele, o să-ți dai seama de niște chestii. That's therapy. You don't need anything else. Aia, făcut o chestie astea, acest daily journaling, dacă vrei să zicem așa, în care tu spui gândurile jos despre tot felul de chestii care ți se întâmplă în viață. Asta, cuplat cu citit niște spiritualitate gen Alan Watts, I think it's very la îndemână, nu te costă nimic, nu trebuie să lucrezi cu niciun psiholog, niciun nimic. It's a very good starting point. Adică încerc să dau ceva și actionable, nu că să te duci la psiholog și să... Da, e util să discuți cu cineva, e util să ai un profesionist care... Dar you can do it by yourself. It works. Dacă ai disciplina să faci acest self-journaling. Super, super tare. Mersi mult. Mai avem 10 minute, de fapt mai avem 6 minute. Ultimele întrebări, dacă mai aveți. Văd că mai are Raluca o întrebare aici. Dacă mai aveți altă întrebare pe lângă, puteți să intrați și să interveniți direct. Raluca a întrebat: ce aplicație crezi că ți-ar fi de folos acum, zilele acestea, lunile viitoare? Gen în contextul actual. Mie personal, ce aplicație? Cred că da. Cred că ție, nu știu. În contextul actual. Da. I don't know. Nu... Ce aplicații mi-ar fi de folos?
Da, nu știu. În general încerc să nu mai folosesc aplicații. Încerc să stau cât mai departe de aplicații. Am făcut prea multe aplicații. Peste tot, toată lumea vorbește de aplicații. I don't know. Mi-ar fi util să mă duc la Galeria Borghese în Roma și să stau să mă uit la tablourile alea de acolo, de la etaj. Mhm. Vreau să mă duc în Roma, vreau să mă duc în whatever, vreau să văd chestii fizice. Mai ajuns cu aplicațiile, nu știu. Nu vreau nicio aplicație. Nu vreau nici asta lui Tudor cu dormitul. Lasă-mă, Nici frate. cu somn, nici cu nimic, a? Și niciun tur virtual n-ar merge în Roma. Nu, frate, vreau să mă duc acolo, să zbor, să mă plimb prin Galeria Borghese. Vreau să mă duc la Florența înapoi, la Palazzo Pitti, să-l văd pe Salvatore Rosa. Am altele, nu vreau să mai vreau aplicații. Prea multe aplicații. Bun. Bun, atunci, dacă mai aveți o întrebare, uite, ultima întrebare, aveți acum timp să interveniți. Mai mulți oameni, că aici scrie 18, nu suntem doar noi 5-6, nu? Stai. Da, suntem 18, dar fiecare, unora le place așa să stea în umbră, știi? Aha, pot să dau aici. Să avem și spioni aici, nu știu, fiecare cu... Da, până vă hotărâți dacă mai aveți o întrebare, vă recomand și celor care sunteți ascunși în umbră să vă aprindeți camera, dacă puteți, dacă nu asta e, să facem așa un fel de poză de grup. Era fain dacă făceam așa un offline, dar un print screen așa merge. Uite, și-a dat și Cristin drumul la cameră, Loredana, Cristina, Daria, Misaroș, Raul, dacă vreți să vă aprindeți și voi camera să facem o poză de grup. Băi, e helpful ce v-am zis, eu vorbesc foarte liber. Are sens ce v-am zis? E cumva helpful? Dacă Da. e helpful, scrieți aici pe chat, să înțeleg și eu dacă are sens ce v-am zis pentru voi, că eu vorbesc așa în capul meu, dar... Dacă pot să intervin, Da. chiar a fost foarte, foarte util și mi-a dat o temă de gândire pentru seara aceasta și pentru zilele următoare și mi-a plăcut foarte mult tot ceea ce ai spus și cum ai pus accent pe partea asta de familie, componenta asta psihologică și cum ne influențează până la urmă în ceea ce facem noi. Și îți mulțumesc pentru tot ce ai spus. Da. Mulțumesc mult. Uite, au zis și fetele că au luat notițe, că partea psihologică și spirituală a fost super interesantă, că a fost super folositor. Da. Mă bucur să aud. Mi se pare că, în general, antreprenorii sunt o tipologie, sunt oameni care sunt overachieveri pentru că simt foarte mult că sunt not enough. Și atunci, în mod paradoxal, că tu mi-ai spus adineauri că you're feeling not enough și că am vorbit adineauri și cu Arta că she's not enough, băi, exact asta trebuie să simți dacă vrei să creezi. You know? Adică why would you create dacă you're not feeling enough? Deci e mindfuck. Că tocmai aia te face să vrei să creezi. Că you're feeling not enough. Și la un moment dat, da, o să se schimbe. Adică eu am lucrat foarte mult cu terapeuta mea să-mi creez motivația diferită legată de contribuție socială și nu de a încerca să mă dovedesc în fața altor oameni. Dar eu n-aș fi putut să fac nimic dacă nu m-aș fi simțit că nu sunt îndeajuns de bun. Da. De asta mindfuck. Adică trebuie să apreciezi Paradoxal, da. că te simți ca și cum nu poți și simți că nu ești îndeajuns de bun, că aia te face să vrei să faci. Și aia e exact chestia de care vorbeam, că te face să te simți compelled să o faci, te simți presat să o faci. Și atunci nici nu mai se pune problema de motivație. Că dacă tu simți atât de profund de la maică ta care ți-a zis că nu ești îndeajuns, că vrei să demonstrezi că ești îndeajuns, și o să demonstrezi că ești îndeajuns, că devii milionar sau faci, sau te aplaudă lumea, bla bla, și după aceea, ok, o să fie dureros, că îți dai seama că ai făcut-o din motivele greșite, dar măcar ai făcut-o, ai dezvoltat niște skill-uri, poți să faci niște business, ai niște bani, te apreciază lumea. Și trebuie să-i mulțumești cu maică ta. Eu m-am dus, eu am plâns cu mama, i-am zis, i-am mulțumit, am îmbrățișat-o, adică, dude, pe mine m-a ajutat foarte mult. Dar e greu să-ți dai seama dacă ai 20 de ani și abia ai plecat de la maică ta și te-a bătut maică ta și ți-a băgat în cap că you're not enough, it's fucking difficult. Dar you will see, in the end, it's useful cumva. Mm-hmm. You will reconcile cu părinții. Și din experiența mea, majoritatea antreprenoriatului pleacă din genul ăsta de traume. Dar cred că nu sunt traume neapărat. Le folosesc cuvântul traume în același mod în care foloseam cuvântul failure, cu ghilimele. Sunt chestii utile care conduc la progres. Foarte tare.
Să-ți dau și feedback-ul meu așa repede. Ce îmi place cel mai mult la tine, că am mai avut și speech-ul celălalt data trecută, că vii și lași tot bullshit-ul deoparte și spui efectiv ce crezi tu la rece, adică nefiltrat nimic. Așa asta cred că mi se pare cel mai valuable pentru toți. Ce? Mulțumesc, dar nu știu e bine că... Deci am zis la porcării, pot să zic și foarte multe prostii, știi, și de-aia, dar eu nu pot să zic, adică nu pot, mi-este foarte greu să mă gândesc, bă, ce o să zică lumea, adică nu pot să fac asta, nu sunt capabil. Ce îmi vine în cap și cred că are valoare, I try to convey it, știi? Da, și asta cred că e cel mai valoros, că ai zis că e full internetul acum de resurse, știi? Dar dacă te uiți pe internet, de foarte multe ori se repetă același bullshit în continuu și în continuu și nu mai știi ce-i pe bune și ce e numai ca să dea bine acolo. Da. Cum am zis, dacă mai aveți o întrebare, o să fie ultima întrebare, vedem cine are onoarea ca să o pună. Până atunci hai să facem poza aia tip print screen, zâmbiți, cheese. Hai, 3, 2, 1 și... Bun, nu pot să fac mai multe, de obicei sunt fotograf. Așa am început primul meu business, la 16 ani făceam poze și făceam mai multe poze la pozele de grup, că se întâmplă să mă iasă unul cu ochii închiși, dar cu print screen nu pot acum, numai un print screen pot să fac. Bun, nu știu dacă ați pregătit ultima întrebare. Aș vrea să întreb eu dacă îmi permit. Sigur. Cum ai ajuns să investești în imobiliare și cum vezi piața asta în momentul de față? Eu am investit în imobiliare din frica de a pierde bani, că n-am avut cojones să fac ceva mai mare cu banii și am cumpărat ca toți românii apartamente ca să le închiriez. Și piața o să crească dramatic și o să mai cumpăr, sper, în curând, ca tot din frică de a nu pierde banii, ceea ce nu e o motivație bună, dar it works. Deci vezi ca o investiție bună pe termen lung, să zic. Da, clar. Adică cred că o să pice. Cred că la începutul anului viitor o să vedem o scădere și cred că dacă ai cash, e momentul să cumperi. Cred, din nou, iarăși, o să fiu super sincer, adică eu nu pot... E super dezonorant să cumperi imobiliare, adică nu e ceva wow, adică cu banii trebuie să faci ceva mișto. Să cumperi apartamente, să le închiriezi, come on, adică really, adică poate să fac oricine. Simt că aș putea să fac ceva mai mult cu banii, știi ce zic, Raul? Da. Faza e că mi-a fost frică să nu pierd banii și așa că am cumpărat multe apartamente. Și da, îmi dă un feeling de safety, în sensul că îmi vin niște bani, dar nu este, adică low risk, low reward, știi? Și nu te-ai gândit, nu te-ai gândit pe viitor să fie, nu știu, un angel investor sau... Am băgat în câteva companii, am mers 2 și una a failuit, le-am băgat în 3 companii. Este foarte greu să investesc în companii pentru că pentru că cred că trebuie să aduc foarte multă valoare și atunci trebuie să dezvolt o relație personală cu individa. Ceea ce este imposibil cum este construită viața mea acum. Adică n-aș putea să scalez activitatea de investiții pentru că n-am timp fizic să stau cu atâția oameni de vorbă. Adică este imposibil. Ultimul tip în care am investit, Robert, este un prieten vechi cu care nici cu el n-am timp, adică m-a sunat de 2 ori, deci înainte să intru m-a sunat de 2 ori, ca să înțelegi. Adică... Robert Tatoi, nu? Da. Și nu avem timp să comunicăm, nu avem timp să, cum să zic, adică mi este greu și cu Vali, unde am băgat la Omniconvert, n-am fizic timp să mă duc la meeting-uri, n-am cum este. Și atunci e o activitate care e greu scalabilă. Treaba asta de angel investing și nu cred că o să o mai fac din cauza asta. Înțeleg. Și o ultimă întrebare, dacă îmi permiteți, unde te vezi peste 10 ani, din punct de vedere business? Adică plănuiești să mai dezvolți alte business-uri sau să, nu știu, treci totuși pe ideea asta de a investi, poate, și să-ți vină pasiv banii? Să-mi vină pasiv? Nu, n-aș vrea asta. Adică să fii businessman și atât.
Da, cu siguranță o să continui cu business-ul până când o să mor. Adică cu siguranță o să creez organizații, dar organizațiile pe care le creez, încerc să le creez acum, cum am zis, nu sunt neapărat taxate pe a face bani cât mai repede sau cât mai mulți. Eu aș vedea că mă tot gândesc să stau în state mai mult. Mi este foarte dificil, pentru că am foarte mulți prieteni aici. Și prietenii pe care i-am în California nu sunt îndeajuns de mulți. Sunt super oameni, dar nu sunt îndeajuns de mulți. Și îmi place foarte mult să mă văd cu oamenii foarte, social, whatever. Dar aș spera că aș fi în California, pentru că mie mi-a zis un băiat, un prieten, o să vă zic de fapt, Liviu, care e un mare antreprenor care a făcut e-jobs, e un antreprenor pe care îl respect foarte mult și un super om. Mi-a zis, o să ai o grămadă de bani, adică o să ai... Vorbeam eu cu el de asta, cu California, că vreau să mă mut în California, că nu știu ce. Și zice, chiar ar trebui să te muți, pentru că poți să faci o grămadă de bani în România sau în Europa, dar treaba e cu cine stai la masă. Adică frații Dedeman, frații Pavel, da? Mega miliardari, nu știu ce, șmecherie. Frate, dacă sunt în România, cu cine stau la masă? Stau la masă cu Naval Ravikant sau stau la masă cu cine stau la masă? Că oamenii care chiar creează viitorul nu sunt aici. Nu sunt aici, adică oricum ai dau, fizic vorbind, nu sunt aici. Și dacă vrei să ieși la cafea cu Naval, trebuie să fii în California, trebuie să te cunoască lumea, trebuie să fii în San Francisco, să vorbești cu Naval sau cu unul care știe, vrei să ieși cu Heaton, un alt antreprenor foarte șmecher de acolo, whatever, care fac chestii semnificative. Trebuie să fii acolo, n-ai cum, nu te bagă lumea în seamă, ești pe alt time zone, e greu. Și atunci mie mi-a zis Liviu chestia asta și chiar așa e. Dacă vrei să stai la masă, depinde la ce masă vrei să stai. E vorba de bani sau e vorba de vrei să fii la o masă la care se discută viitorul umanității? Vrei să fii la o masă la care se discută viitorul unei anumite industrii? Sau se decide viitorul unei anumite industrii? Cu siguranță o masă de genul ăsta e mai probabil ca ea să existe în San Francisco sau în Tel Aviv sau în Berlin sau în Londra decât în București. It's just a fact. Nu e ceva bashing București, mi-e place foarte mult, iubesc România, de asta nici nu plec, îmi place, mi se pare interesant, e cool, e viața super ieftină, dar nu vorbim chestii chiar atât de wow. Come on. Adică sunt niște discuții mișto la niște mese. Și mi-aș dori să fiu acolo. We shall see. I don't know. Mersi tare mult pentru răspunsuri. Super. Raul, dacă vrei, nu știu, un poza de mai devreme, tu n-ai fost, vrei să facem un poze și cu tine? Da, stai, dar trebuie să intre de pe telefon, că pe laptop... Hai, intră repede. Super. Până intră Raul de pe telefon, așa un ultim sfat pe care l-ai da oamenilor de aici din... Bine, nu sfat, că ai zis că nu dai sfaturi. Dar așa, un sfat pe care ți l-ai dat ție în trecut sau nu știu. O chestie pe care să o aibă în vedere legată de viață. Eu la asta m-am gândit. Când mă gândeam ce să povestim, mă bucur că oamenii au pus întrebări și că mă gândeam că nu o să pun întrebări, că nu văd ce mare antreprenor sunt eu să-mi pui întrebări. Adică nu, dar mă gândeam, dacă e să vorbesc eu liber, eu aș vorbi despre treaba asta cu interpretarea circumstanțelor ca failure. Eu am tot văzut oameni că vorbesc despre failure și accepting failure, which is wrong. Părerea mea, adică dacă noi vorbim despre accepting failure, înseamnă că noi considerăm că există failure. Da. Stupid. Că there's no failure. Accept what? Că nu există failure. Există ce alegi tu să existe în capul tău. Dacă tu ai deja acceptat failure, va fi foarte greu. Dacă tu deja crezi că există failure, atunci va fi super greu să-l accepti. Da. Dacă tu crezi că nu există, n-ai nimic de acceptat, nu? Deci, practic, concluzia ar fi că să nu vedem nimic ca pe un fail, să vedem din fiecare lucru ce am învățat cumva. Nu, eu zic așa. Există această mișcare de oameni care zic hai să accepti failure, hai să discutăm despre failure-urile noastre, hai să nu știu ce. În ideea că există acest failure, validând însă și ideea de failure. Eu invalidez ideea de failure. Nu există failure. Ok, deci nu există, asta e concluzia, nu există failure. Păi, să vorbim despre ce? Ceva ce nu există? Suntem razna, adică nu există chestia asta. Noi o facem să existe și atunci când facem să existe,
we speak it into existence. Adică vorbim de ea, o validăm și te simți rău că nu ți-a mers business-ul. Da. Hai mă, că o să treci peste. Păi dacă deja e pus problema că să treci peste, e greșit. Dar dacă tu pleci cu mindset-ul că nu există failure, te hotărăști că nu există failure, te hotărăști că nu o să iasă și că you will learn from it. Ignori conceptul de failure, pur și simplu. Nu se înregistrează. It's not in this galaxy. It doesn't exist. Foarte tare. Foarte tare. Nice. Super, bun. Cred că așa, e mai ușor așa să nu existe. Foarte tare chestia asta. Hai să băgăm încă o tură de asta, o poză. Hai, 3, 2, 1. Bun, am făcut și poza, o salvăm aici. Pentru toată lumea care mai e aici pe video, va lăsa Sasha aici un formular de feedback. Vă rog foarte, foarte mult să completați formularul de feedback. Pentru noi e foarte important să vedem care e feedback-ul vostru la fiecare sesiune. Și în încheiere, ce pot să zic e mersi mult, Laurențiu, că ai acceptat invitația noastră. Ca de fiecare dată e o super plăcere să vorbim, adică sunt tot felul de idei mindfuck de fiecare dată când te aud și pe mine personal mă ajută super mult chestia asta și cred că nu sunt singurul de aici. Și cu mare drag. Doamne ajută, sper să fie de ajutor. Judecă, nu-i lua tot. Eu vorbesc foarte rău. Experiența mea e foarte limitată. Judge by yourself. Nu? Ce zic eu e faptul că am avut niște rezultate nu mă validează să dau sfaturi. Da, e o experiență pe care o ai și uite, pe noi ne ajută. Păi te ajută pentru că dacă trebuie să nu vrei, să nu-ți placă figurile de autoritate, trebuie să nu-ți placă chestia asta. Nu? Că poate e stupid tot ce am zis, I don't know. Tu m-ai chemat să vorbim. Take it as it is. Mă bucur mult că am vorbit și mă bucur pentru că m-ați chemat din nou a doua oară. Mersi mult. Mersi mult. Merge și a treia. Merge și a treia, păi da. Bine, vă pup, ne auzim. Super. Și noi te pupăm. Seara faină. Mulțumim mult. Seara faină. Ceau. Salutare. Mă apuc de beatbox. Nisaroș, cred că nu mai e de mult pe aici. Sau? Cine? Nisaroș. Păi și deci cred că Bă, Sasha, să pui ăsta de feedback și pe grup. Bă, omul ăsta e